Astăzi și joi asfaltăm pe Alexandru cel Bun. Vineri, sâmbătă și săptămâna viitoare, luni și marți, pe Forestierului. Iar pe noua stradă Militar, tot săptămâna viitoare, miercuri și joi. Pe aceste străzi ce a fost mai greu a trecut. Au fost lucrări dificile deoarece au fost lucrări complexe care au însemnat terasare, iluminat, apă sau canalizare și care au avut nevoie de timp și de o atentă coordonare. Pentru că nu sunt lucrări simple doar de asfaltare, ci sunt lucrări complexe care necesită timp. Pentru că ne dorim lucrări trainice pentru Tulcea. Astăzi este 13 septembrie. Acum 175 de ani, în bătălia de la Dealul Spirit, pompierii români au luptat eroic pentru a apăra idealurile Revoluției de la 1848. Astăzi este ziua lor. La mulți ani tuturor pompierilor români. La mulți ani, ISU Delta Tulcea!